v-am găsit la un nou videoclip. Am postat acum o lună, două, nu mai știu perfect, 3, 4, habar n-am, dar am revenit cu un hobby care este foarte easy, așa mi-a spus toți, cam toți au spus că este easy. Acest joc este Steam Happy. Hai să vedem. Deci trebuie să merg așa. Ok, deci ok, first, ok. Ce e asta? Steam Happy. This is easy, bro. Pineapple. This English very good. Boss. Ce e asta? Ce-i asta? Ce? What? Ce-i asta? Bro. Freaky Steam. Și ăștia. Freaky Steam. Mamma mia! Walking Steam. Box Steam. Bro, what? Deci ăsta e Steam Mocking, ia să vedem. Steam Mocking. Da, mă! What? Trebuie să scriu tot. Asta bine. Da. Asta e Steam. What? Trebuie să scriu totul! Oh my god! Ultra microscop Xicovocanocosis. Te rog, zic. Ok, deci tu chiar își bați joc de mine. Ok. Hai, că am scris iar. What the hell? Deci mie nu vine să cred că trebuia să scriu atât. Deci mie nu vine să cred că atât. Îți bați joc. Deci tu chiar îți bați joc. Wow. Gata. Și acum ce? Ce-i asta? Ce-i asta? What? Și cum ajung? Trebuie să mă duc. Trebuie să fug. N-am șanse. Bro, what? Și ce fac eu cu balonul ăsta de aici, frate? Balonul ăsta, frate. Oh! Aha! Ua! Tu! No! Hai, cu bal! Balonul lui. Hai. Buga. Okidoki. Mergi. Este, mă, este W. Vai de capul meu. Da, frate, și eu cum trebuie așa ceva. Mă, e easy, frate, și porcăria asta. Da, mă, e easy.
Ce este? No! Oh my god! Doi, uite-te și tu cum virează! Hai! Trebuie să dau la ei din speed up de fiecare dată, frate. No, uite pe doi. Du-te! No! No! Hai că până întoarce tigaia asta, frate. Gata, lasă-mă. Deci tu chiar îți bați joc de mine right now. Ai de capul meu. În sfârșit! Finally! Oh, cheat code! Cheat code! What a cheat code! Oh my god, that... Am evitat să mergem toată partea aia, adică suntem prea mișto, suntem prea OP, frate, suntem prea buni. Răși de faină. Hai să ce asta. Aaa! Opa! Yes! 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 Așa mai easy. Mamma mia! Dear Mario, please come to the castle. Okie dokie. A, bă, ce-i asta? Ok. Gata? What the heck? Oh my god. No. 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 Don't be that way. Right. What? Și cam atât a fost pentru videoclipul de astăzi. Voi face o parte de el. O să fac partea a doua. Dacă apreciați videoul, dați subscribe. Așa la 20 de like-uri, să spunem, la 20 de like-uri fac partea a doua. Și ce să mai spun? Cam atât. Hai, pa, la revedere, v-am pupat, hai, pa!